Hai cât, da, capa, ai capa. N-ai bas. Câte ai, bă? De ce-i Nu dau? arăți. Păi câte ai? Ați De asta 2 e miliarde, check. tătică. Pune-te la masă aici, bă. Hai, lasă-mă, băi, tată, nu mă mai... Păi atunci n-ai nicio șansă să le vinzi, nu mă mai enerva că nu mai vinzi niciun chips în casino, ești nebun. Băi, du-te în Bă, ce pula am mea, dat cine mare? pula mea te crezi tu, băi, ăsta? Bine, Băga mea boss, și pula ok, în după capul mâna tău. asta, după mâna asta ies și nu mai îți arăt că Așa, nu vinzi un să-mi chips suci aici. pula după mâna asta. Și îți fac și un raport oricum. Da, bele pula, după ce că tu începi, eu am filmare, tot du-te în pula mea. Păi de și gos. îți pare că te-am înjurat eu? Da, cine pula mea te crezi tu să zici mie că nu mai vând eu chipsuri în casino? Uite, Cine na, dacă pula îți spun mea odată ești să tu? taci din gură aici, nu mai Da, tot mai du-te urlai. pula mea! Bine, boss, bine.